țara românească de la Neagoe Basarab la Petru Cercel. Am amintit întreagăt că în țara românească medievală se pot distinge 3 regiuni cu tradiții și interese oarecum diferite, deci cu partide de boieri urmărând politici antagoniste. 1. Partea centrală, în jurul regiunii Argeșului, unde se afirmase întâi puterea basarabilor. 2. Oltenia, care a păstrat în tot decursul istoriei noastre o coloratură aparte. Să fie oare urmarea unei mai intense colonizări romane? 3. În fine, cele 3 județe din răsărit, Buzău, Râmnicul Sărat, Brăila. La sfârșitul veacului al XV-lea a cunoscut o mare ascensiune în treburile țării o familie de boieri olteni, care reușește să ajungă la bănia Craiovei timp de 3 generații. A rămas cunoscută sub numele de Boierii Craiovești. Iată că în 1512, după câțiva ani de lupte interne, 2 frați craiovești izbutesc să ridice în scaunul domnesc pe un frate vitreg al lor, Neagoe, considerat fiul natural al unui Basarab. Va rămâne în istorie cu numele de Neagoe Basarab. Nu pronunțați Neagoe, ca și când ar fi vreun erou al lui Calargeale, un Neagoe, ci Neagoe, căci e doar forma slavonă a numelui neauș românesc Neagu. Neagoe Basarab a fost o personalitate de prim plan, om energic și de înaltă cultură, căsătorit cu o prințesă Brancovici din vechea familie de despoți ai Serbiei, Despina Milița. Despina înseamnă domniță. Soră vitregă cu soția lui Petru Rareș al Moldovei, Elena Brancovici. E cazul aici să amintesc că Serbia medievală, care apucase să întemeieze un stat cu câteva veacuri înainte de țara românească și primise mai din timpuriu altoiul culturii bizantine, ca și prin coasta adriatică și prin proximitatea Veneției o anumită influență italiană, a avut un aport neîndoielnic la dezvoltarea culturală a țării românești în primele 2 veacuri ale existenței sale. Domnii noștri s-au revanșat când Serbia a fost redusă la starea de pașalâc, iar relativa avuție a domnilor români și dorința lor de a veni în ajutorul ortodoxiei au făcut din ei, timp de veacuri, mari ctitori și ocrotitori ai așezămintelor creștine din Balcani și de la locurile sfinte. Neagoe Basarab s-a distins prin 2 înfăptuiri majore. 1. Biserica episcopală de la curtea de Argeș, cu puternice influențe orientale în ornamentație, sfințită în prezența mai multor înalți ierarhi ai bisericii din răsărit, a fost considerată atunci ca o minune a Orientului. A fost restaurată cu exces de zel sub domnia regelui Carol I, ceea ce i-a luat din farmec, mai cu seamă că vechile chilii și dependințe au fost înlocuite cu clădiri noi, fără legătură stilistică cu biserica. În fine, în interior, frescele lui Neagoe Basarab au fost înlocuite cu portrete moderne ale regelui Carol și reginei Elizaveta. 2. Cartea de sfaturi către fiul său Teodosie, cunoscută sub numele de Învățăturile lui Neagoe Basarab, care e un prețios document despre morala, moravurile și instituțiile acelor vremi și e scrisă cu duh izihast, acea doctrină mistică ortodoxă. Sunt semne că Neagoe ar fi vrut să reia lupta împotriva turcilor, cu ajutor apusean. A murit însă prea tânăr pentru a da chiar un început de realizare planurilor sale, după cum nici n-a putut asigura domnia fiului său Teodosie, mort și el prea timpuriu. O îndrăzneață încercare de luptă antiotomană a mai încercat ginerele său Radu de la Afumați, al cărui mormânt îl puteți admira în biserica domnească de la curtea de Argeș, cu înșirarea tuturor luptelor și izbânzilor sale, rămase însă zadarnice. Radu cade și el victimă a unei partide boierești care considera că lupta împotriva turcilor în împrejurările de atunci ducea țara la pieire. E ucis într-o biserică de 2 boieri, de altfel rude cu el. Perioada imediat următoare coincide cu prăbușirea regatului ungar și maxima afirmare a puterii otomane. Se înțelege, deci, că veleitățile de independență ale ambelor voivodate sunt cu totul iluzorii. Afară de mica graniță a Moldovei cu Polonia, țările noastre sunt de acum încercuite din toate părțile de puterea otomană.
Cea mai mare parte a Ungariei e prefăcută în pașalic, ca și Banatul, Serbia și Bulgaria. La nord, Transilvania e și a vasală turcilor, iar la răsărit, tătarii din Bujac și Crimea sunt de asemenea deveniți vasali ai turcilor. În acest context, turcii intervin din ce în ce mai des la noi în schimbările de domnie, iar zvârcolirile interne ale țării românești apar derizorii. Să reținem totuși numele unor domni sau domnițe: Mihnea cel Rău, Mihnea Turcitul, Mircea Ciobanul, doamna Chiajna, care au tăiat atâția boieri ca și Lăpușneanu în Moldova, încât s-a crezut un timp în istoriografia noastră că boierimea din epoca medievală fusese exterminată în ambele țări și că boierimea din secolul al XVII-lea reprezenta o serie cu totul nouă. Este o viziune exagerată. În sânul marii boierimi a existat totuși continuitate. O amintire mai bună a lăsat Pătrașcu cel Bun, care a domnit de mai multe ori și care reține atenția noastră mai cu seamă, fiindcă e tatăl prezumtiv a doi voivozi interesanți, fiecare în felul lui, Petru Cercel și Mihai Viteazu. Lui Petru i s-a zis Cercel, fiindcă, refugiat în Occident pentru a căuta sprijin în favoarea pretențiilor lui la domnie, a stat o vreme la curtea Franței, pe lângă regele Henric III, curte extrem de rafinată și luxoasă, unde se ivise la bărbați moda care a reapărut și astăzi printre tineri, de a purta cercei. Regele Franței, de pe vremea lui Francisc I și a sultanului Soliman Magnificul, Franța se aliase cu Turcia împotriva Casei de Austria. A intervenit pe lângă sultan ca să-i dea lui Petru Cercel domnia țării românești. Petru nu s-a putut însă menține în scaun decât 2 ani, fiind răsturnat în 1585 de același domn pe care îl înlocuise, Mihnea zis Turcitul. Ar fi vrut, se zice, să clădească un palat frumos la Târgoviște și să introducă moravuri apusene. Era însoțit de un secretar italian. Petru Cercel a fost un personaj fascinant, adevărat erou de roman cavaleresc, și a sfârșit viața într-un naufragiu în Marea Egee. Frate vitreg cu el era Mihai Viteazul. Înainte însă de a evoca figura lui Mihai Viteazul, să vedem pe scurt ce s-a întâmplat în Transilvania în acest veac al XVI-lea, căci aici au avut loc schimbări esențiale.